suntem ramuri de floare a miresei chemătoare. Mireasa-i rujă din strat, pe noi toate ne-am mânat. Să umblăm astăzi prin sat, să umblăm, să vă chemăm și să nu vă înconjurăm. Să veniți la ospăți! Este cuvântul lui Dumnezeu și a înălțatului Mire, care vă roagă să veniți la un scaun de odihnă, la un pahar de băutură, la mai multă voie bună. Să veniți la ospăți! Lasă că veni la ospăți, că suntem neamul cu Mirii. Ieșiți oameni, vă uitați, la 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 la, numai nu ne gheuăteați, la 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 la. Că frumos ne-am gătat tăți, la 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 la, cum să mere la ospăți, la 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 la. Haine fain ne-am îmbrăcat, la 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 la, și caii i-am struțat, la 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 la. Ce mători și ce mătoare, la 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 la, că ăsta-i un ospăț mare, la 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 la. Hăi mai vestiți nănași, hăi și cei mai buni șecherași, zi mă! Deștigheți la porțile, la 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 la, că vinim cu mirile, la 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 la. Și vinim după mireasă, la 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 la, că-i tânără și frumoasă, la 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 la. Drumul să nu ni legați, la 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 la, nici cu pleavă nu țăpați, la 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 la. Dați cu grâu nu țăpați pleavă, la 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 la, că mirile ni de treabă, la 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 la. Dați cu grâu nu țăpați goz, hăi că mirile ni frumos, zi mă! Ești mireasă până-n pragă, la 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 la, să-ți vezi mirile sub steagă, la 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 la. Că-i frumos și tinerelă, la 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 la, și trăi bine cu el, la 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 la. Și-ți mare la cununie, la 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 la, să și-ți uniți pe vecie, la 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 la. Să trăiți bine împreună, la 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 la, să și stăți cu voie bună, la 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 la. Să aveți copii frumoși, hăi și să-i creșteți sănătoși, zi mă! Ne-ați rămas bun miresuță, la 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 la, de la tată și măicuță, la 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 la. Sărută-i pe fiecare, la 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 la, pentru că te-o crescut mare, la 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 la. Și le mulțămnește mult, la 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 la, dezastrea ce ți-o făcut, la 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 la. Multe perii și chindeie, la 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 la, și țole și lipigheie, la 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 la. E-ți rămas bun tu mireasă, la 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 la, că te duci la altă casă, la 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 la. Sărută-i pe obrăjori, la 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 la, că ați meri între nurori, la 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 la.